Gazdelor creștine să-i primiți în casă leruile și cum se cuvine să-i poftiți la masă leruile. Ni trimite Sfântul să ne încerce mila leruile. Domnii mari de astăzi să-și deschidă vila leruile. Mută-i întrebarea ce răsună afară leruile. A murit degeaba ce-ați făcut din țară leruile. Tot în fric și foame, tot cu mâini întinse leruile. Pe la porți străine cine stau închise leruile. Vin colindătorii cum veneau odată leruile, să colinde seara asta minunată leruile. Dar li gura arsă și li s-ochii în lacrimi leruile. Prea degeaba sânge, prea degeaba patim leruile. Leruile, leruile.